sovon, văl purtat de femei, capodoabă, văl de mireasă, pânză care se pune mirilor pe cap la cununie, pânză în care se învelește trupul mortului, giulgiu. Termenul este de origine neogreacă, pătruns în limba română prin bulgărescul savan. Sovonul este deci o bucată de pânză folosită în cadrul liturilor de trecere, la nuntă și la înmormântare, fiind învestit cu puteri purificatoare, acoperind aceleași sensuri cu ceea ce este cârpă de cap. Este una dintre piesele cele mai importante care se oferă ca dar în cadrul nunții și este denumită astfel. În Moldova și Bucovina, hobot și a înhobota. În partea muntoasă a Transilvaniei, în Sălaj și în țara Chioarului, se numește balz și a îmbălța. În Banat, Oltenia, Muntenia și Dobrogea poartă numele de sovon și zovon. În general, este un tulpan din lână sau mătase de culoare roșu aprins. În unele părți ale Transilvaniei, sovonul este o pânză albă fină, cu ajutorul căreia se învelește capul miresei după cununie. În alte părți însă, cum ar fi prin unele localități din preajma Brașovului, sovonul este o țesătură necusută. În multe părți ale Transilvaniei și în țara Hațegului, sovonul este păstrat până la moarte, când este folosit ca pânzătură în coșciug, din care cauză este foarte dificil de achiziționat pentru muzee, tranzacția fiind refuzată categoric de către bătrânele locului.